Mai bine, astăzi o să ne jucăm ce s-ar juca și Max Infinity Solar City Smash. Adică e un fel de joc cam destul de tare. Ok, bine, hai să începem și noi cu acest videoclip. Nu uitați ca să apăsați butonul de like și dați un follow pe Instagram la Luca Marin Andrei 04 și un subscribe și un follow pe Instagram. Bun, hai ca să începem. M-am jucat odată jocul ăsta, dar nu mai țin minte. Bine, ce face chestia asta? Am jucat jocul ăsta și nu era atât de tare. Nu că au făcut niște update-uri. Chiar e un joc super șmecher. Uite-te și tu. Și dacă vreți, puteți să facem chestia. Deci, uite-te. Facem așa. Iată. Îmi dau maxim. Pa. Asta e maximul, da? Și dăm uite așa. O forță. Fii atent că chestia o să fie de neoprit. Deci, am făcut 500. Oh my god! Uite ce a făcut. Deci tot orașul a dispărut. Totul s-a dus. Mai pun. Asta se ducă tot astea. Să vedeți cum arată. Deci, uitați-vă și voi cum arată orașul. Mai un flăcăi. Bine, nu pot spune că e flăcăi. Wow. Să facem și noi un pic. Da, au. Mă scuzați, sunt reclame pe jocul ăsta. Să nu mă jurați. Ok. Bun, hai să începem cu asta. Wow. Interesant. Nu pot să de aceea nu știu cum se numește cu nu știu. Bun. Hai să la putere maximă. Hai de acolo, Blast Box. Să vedem ce o să se întâmple. Bun. O să fac până la maxim. Să vedem. Deci, un laser cred că trebuie și distruge tot. Sau, mamă, cât de mult pot să fac. Îi dăm până la 1000, dacă merge. Până la 1000. Deci dacă merge până la 1000, e super. 1000. Deci, fix 1000. Fii atent, deci asta, puneți-vă mâinile la ochi. Eu mi le-am pus. Să știți, eu nu o să văd nimic. Wow! Măi, ce-a pus asta? Da, deci dacă nu vă place orașul cum era, așa arată acum. Era frumos, foarte frumos. Ce cu tremur? Ca așa, mai sunt și noi cu tremur. Mai dăm frumos. Ca să mergem și noi pe pod. Salutare! Astăzi o să vedem reclame. N-are nici. E o lume minunată în care veți găsi numai reclame. Bun, am cântat și noi nițel. Nu o să fac videoclipul foarte lung. Eu doar vă arăt jocul. Cum arată? Bun. Bine. S-a băgat update-ul și vreau ca să vi-l arăt. Deci bine, o să dăm și noi pe jocul. E foarte interesant cu jocul. Nu știți voi. Aici. Și să zicem, mergem. Asta e harta nouă. Ce se întâmplă?
Ce se întâmplă dacă vine o rachetă pe planeta Pământ? Sau pe Marte? Pune și noi ce un buton. Ia fiate, fiți atenți. Și pe aia vă și chestiile noi. Wow. Și am uitat ce face vulcanul. Deci, nu mai știu. Mie m-a jucat acum câteva timp jocul ăsta. Nu face nimica, pe bune. Așa. Ei, hai să vedem. Hai să punem de-astea. Fiate. Țac, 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 țac. Bun. Mamă, să vezi tu. Deci, fii atent. Dăm aceea. Explosion force. Dăm aceea până mâine. La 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 la. Și cred că doar una trebuie să pun și moare tot orașul. 400. Este un bloc. Wow. Tot orașul. Oameni buni plecați de la birou. Planeta Pământ nu mai există. Bun, hai ca să vă... Mereu de jocul ăsta. Păi da, și voi apagă un jucan, dă-i drop, cade pe pianul vostru. Nu vă plânge. Abia și voi în pian. Da, n-are nicio logică. Bun, pentru cei care n-ați văzut astea noi și puteți să le vedeți acum, sunt avionul ăsta, care nu știu ce face. O să facem. Wow. Destul de puternic. Ok, am ca să dăm reset, că altele nu știu cât de OP poate să fie. Hai să facem și noi. Uite asta. Ce face? Oh! Păi, un fel de... Am vrut să zic că e un fel de gaură neagră, dar nu zici că e gaură neagră 2.0. Și cam ultima. O să fac un 10 minute. Că nu prea o să fie lung episodul. O să vi le arăt. Uite, putem. Hai că spare și eu pe asta. Ca să văd dacă o știți. O mare, cred că o știe toată lumea. Uite. Asta. Mă întreba ce este. Nu mai știu cum o cheamă, dar știu care nume. Și mi-a zis să din care. Uite. Japonia. Hai, da, ia să vedem asta. E din Solar Smash. Bine, jocul ăsta e făcut de același om, să zic. Așa. Doamne, deci eu crezi credit la mine, nu credeți? Hai să văd dacă știți ce e jocul ăsta. Este Bowmasters. Bowmasters? Drum Masters. Doamne, m-am zăpăcit. Bun. Fuger. Am fuger cumva mai ce face. Pasă. Acum... Wow. Pot să... Acum ia și foc. Dacă dai la pomii. Ok, deci vă rog. Ia-o ta. Hai, da, și fugerul mai e și cum am toate bucățile. Și le-am și pe alte blocuri. Hai să zicem, duceți așa, bam. Bine. Mâine. Mama, nu ca să fie mai satisfying. Facem mai așa. Pune și noi de asta. Ia că și acum capa alea și se duce în pași pe așa. După blocul. Asta cu... O să pun un vulcan. Nu să tremur. Să le buzi-o. Să cam buzi. Hai că da, nu e de sens. Ce spune? Ok. Și...
Ca să încheiem acest video, hai să distrugem tot. Boom. Ok, cam atât a fost cu acest videoclip. Îmi spuneți dacă v-a plăcut. Următorul videoclip o să fie cam peste câteva zile. La revedere, băieți și fete. Mua.